profito că e mafiua de mii. Vocea interlopilor, ținta procurorilor. Am stat numai în picioare și cu 7-8 dosare. El Chapo, El Chapo, El Chapo de România. Telefonul mi-l ascultați, dar tot nu mă arestați. Halat dil ka tang tang tu rang rang bas tang rang bas takrana ja takrana ja. Halat dil ka tang tang tu rang rang bas tang rang bas takrana ja takrana ja. Toată garda e în alertă, pe motiv că am ajuns cea mai tare vedetă.